Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Minecraft. Hai să ne facem noi o mică mare planșă. Hai că mică mare dacă e. Hai să ne dăm și noi pe easy, că nu suntem chiar atât de noi, ne dăm pe normal. Nu de asta, eu vreau de asta. Operator normal, noi suntem barosani. Telefonul, notificările, notificări. Imediat respawn, să băgăm un keep inventory trup. Dar vă place că mă vedeți cum mor. Hai că nu băgăm. Și punem și noi aici, ca să nu murim chiar așa repede, un cinciuleț, așa ca să... Hai să punem aici... lumea lui Gabi. Așa mă cheamă pe mine. Și merge așa... Voi pune pe pauză și voi reveni cu mapa. Hai că am revenit cu A, bă, serio. O, avem pom de ea mari. Barosani. Hai să ne... Bă, du-te. Avem noroc, dacă ne-a dat iteme numai din stău. E bine că avem aici nisip. Hai să aruncăm astea. Ueleu. Hai să mergem să ne aruncăm, că mie nu-mi plac chestiile astea. N-am nevoie. N-am nevoie că nu sunt chiar atât de sărac să-mi trebuiască niște așa. Și așa, alea două torțe, ăsta că e de mâncare și cu ăsta. Aranjăm frumos astea aici în rând. Domnul Purcel trebuie să moară, din păcate. Îmi pare rău despre dumnealui, dar eu sărac și n-am bani de mâncare. E și cu coronavirusul. Nu, stai, ia să vezi cum banc. La știri, corona. Pe Facebook, corona. În portofel, zerona. Ca la mine. Unde vedeți voi la mine bani? La mine e zero. Stai, bă, că eu am uitat, nu trebuie să mor, dracu. Nu uitați să dați și voi un like acolo. Poate ne crește și nouă bănuți în portofel. Dă milă, cer și eu niște bănuți acolo. Zic să dați like-uri, că eu o să fac bănuți în Minecraft, gen. O să bag un mod cu bănuți de aia. Să scrieți în comentarii dacă vreți să bag, să pornesc modul ăla cu donații. Să donați și voi acolo un leu. Cumpărăm și noi un telefon mai bun, poate un laptop, ceva, un calculator frumos. Că eu mă joc de pe telefon. Că așa e frumos, de pe telefon să te joci. Bă, nu știu, frate, am ceva. Cu izolarea asta. Bine, acum nu mai e izolare și așa. Bă, dar nu mă las să ies afară din curte, frate, nu stau la țară, știi? Nu mă las să ies afară, bă. Mai mă duceam și eu la parc înainte să vină corona asta. Acum, de-abia mă las să ies puțin la stradă. Cu toți corona lui virusul mătii. Bă, sper să nu se audă niște mici mari probleme de sunet pe Minecraft, să-mi spuneți dacă s-aude ceva. Așa că o să șterg cu clipul și postez altul. Frate, mi se ceartă cu sora mea și îți dai seama cum e la țară. Ăla îl înjură pe lantul, ăla îl înjură pe aia și tot așa. Și doar le-am zis să tacă din gură. Da, na, asta e. Așa e când ai mulți frați. Adică am doar cât doi și cum ne trei. Dacă vreți într-o zi vi aduc și vouă pe clip, scrieți în comentarii. Haide, bă, frate, bă. Bă, frate, bă!
jucat. Nu mai înjura că te omor. Ia auză-lea pe Gigel și Gigel a aprobat. Gigel, adică purcelul. Bă, dar oare cât lemn am luat din pomul ăla? Du-te, dracu, 38. Ei, n-a că m-am scăpat și am înjurat. Aoleu, stai să vezi că mi închide ăștia contul. Se dezabonează toți. N-ai ce draci. Bă, serios. Serios. Bă, să scrieți în comentarii dacă vreți să mai fac clipuri, că eu n-am ce face cu... Minecraft-ul este cea mai nouă versiune, dacă vreți să știți versiunea, scrie chiar aici sus, aici așa, unde dau eu cu ăsta. La inimioare aici scrie beta 1.16.100.51. N-a găina, n-a 100. I-am dat 100 HP. Am găsit mină de diamant. Bă, cine mi-a dat headshot? Stai că mi-a dat unul în cap. Mi-a dat unul în cap, mami. Mi-a dat în cap. Mi-a dat cu arcul în cap. Bă, boșilor, hai să începem dracu, ne facem o căsuță pe aici. Mamă, m-a luat tăiat dracu toate căldurile. Mi s-a ridicat părul pe mine dracu când am văzut că mi-a dat una. Și n-am nici ăla. Și m-am dus și departe. Ia dă să bag eu un spawn point. Hai că da. Aoleu, doamne. Aoleu. Bă, sora mea aia mică e lângă mine, bă, fratele meu. Nu vrei să știți ce s-aude pe aici? Mamă. Dacă s-aude pe ceva, pe filmare, scrieți și voi acolo. Bravo, sora lui Gabi. Eu sper să nu se audă, să nu mă fac dracu de râs, dar merge. Așa ne facem și noi un steak. Frumos, elegant, fain. Punem una aici. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Bă, ia uite-l, mă, nebunul. Așa. Bă, dar ce bulangiu. 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2. Bă, eu am pus 3. Hai, oameni buni, că vine seara, eu n-am nici pat de dormit. Opța. Bă, tu țiconița. Bă, da, și eu tântălău am fost, frate. Eu în loc să pun așa, să văd dracu ce se întâmplă pe afară, cine mă atacă și cine îmi sparge căpățâna, le-am pus invers, frate, le-am inversat, bă. Mă pricep la Minecraft, ziceți voi că nu mă pricep, dracu. M-am amintit la cât am întors și cât am făcut și cât. M-am speriat de vaca aia, am zis că e dracu. E zău. Bă, frate, care dintre voi se uită la loserii? Să mor la câte minte am văzut acolo. Bine, să nu se uite minorii, că învață numai prostii, dar mi-e zău. Tu l-ai, doamne, asta e. 3. Aici vine 4, nu? 1, 2, 3, 4. Nu, 3. Nu, 4. Bă, nu mai știu să număr, fratele meu, n-am mai fost la școală, dar nu mai știu minte. Dar nu mai țin minte. Aoleu. Mai râdeți puțin cu mine. Așa, cu alți youtuberi aia, să chinuie, să nu greșească nimica. Probleme gramaticale și când colo. Mai amuzant sunt ăștia care la început, drept. Tu l-ai, doamne, și am făcut. Am ridicat asta cu un cub, oameni buni. Acui de 5 pe nu știu cât. Bă, și nu mai am cuburi, bă, dracu, bă. Încă 4 de astea mi-ajunge? Da, și mi-a mai... Bă, frate, bă. Ce joc, frate, bă, ce joc, bă. Hai că mi-ajunge 22 să fac tavanul. Bă, nu spuneți că am un tavan de întâlău, că momentan n-am destul lemn. S-a spamat un porc acolo.
și eu. Oh, și ia-te, ia-te. Facem părucsare, Simona, hai până apă. Simona a venit după ea corona și a murit săraca, la la la. Și vine și noaptea, la la la. Și n-avem ce face cu el. Bă, n-am ușă, bă, n-am crafting table, bă. Și vine noaptea, mă mănâncă monștri de cum să pun de acum aici să-mi iasă. Nu, dar trebuie să-mi lași ceva aici. Uai, ce m-am speriat de oaie. Ui, oaia lui oaia. Mamă, dă domne să-mi fac o ușă repede că mor. Ușa, unde e ușa? Uite. Băi, boșilor, trebuie să-mi fac neapărat o sabie de asta. Cred că asta pe astea oricum. Mă uit pe ușă că se face dimineața, altceva n-am de făcut. Și ca să fiu băiat deștept, să nu se spameze mobi, are băiatul două toate. Alta aia. Și stau aici așa bine, fain frumos. Poate să vină și dracul la ușă că nu-i deschid nici să mă omoare. Băi, boșor, dar eu vă învăț ceva. Dar nu, că după aia ziceți că trișez, că nu se mai abonează nimeni. Da, hai că, dacă e, am filmat cam mult oricum. Dar am făcut ceva progres, ne-am plimbat alea. Dă să băgăm aici un spawn point, ca să nu murim. Că ultimul a fost cu sunet. Așa. Și da. Cam atât cu acest clip video. Nu uitați să dați un like, un subscribe. Și ne vedem episodul viitor. Adică mâine pun episodul ăsta tot așa de 12, 22, alea. Baftă, boșilor!